Salutare! Astăzi vă prezint câteva probleme la mașina mea. Misfire, durația crește și scade, la relantii abia că stă pornită. Am să vă demonstrez. Deci cam așa face. Foarte urât. Ce am descoperit? După ce am schimbat valva PCV, care este asta, nu știu cât se vede, că deja s-a făcut seara. Bujii noi și bobine noi. Tot merge foarte urât. Am decis să fac acest aparat în ghilimele dintr-un borcan de castraveți, în cazul meu. Un furtun, două găuri în capac, da? Două găuri în capac și am aici un compresor auto care se conectează la acest capac. Este un aparat de fum care testează vacuumul din motor. Acum o să vă demonstrez cum se face. Numai puțin să pun o cârpă, să-i dau foc, apoi o sting și o bag înăuntru. Am făcut asta deja, merge foarte bine. Am descoperit pe unde pierde sau trage aer fals. Este pe la acest senzor de poziție și pe la această clapetă, nu știu cât se vede. Pe la această clapetă o să vă demonstrez imediat. Dar cum v-am zis, o să dăm drumul. Am băgat o cârpă stinsă, am dat foc, am stins-o, acum face o grămadă de fum și trebuie demontată această țeavă de la admise și de la valva PCV în cauză, care este nouă, și să vedem pe unde. Codul de eroare este intake air leak și misfire. Și cam așa funcționează. Cam așa funcționează. Compresor. Și acum să vedem unde scate. Ia uitați, am și descoperit de la senzorul acela de poziție și de la clapeta acea cu valva asta. Admisia va trebui schimbată. Asta vă scutește mulțime de bani din pierdut, piese schimbate iurea și problema este foarte mică.